Salutare bun, eu sunt Alex și bine m-am găsit la primul episod cu Fasma alături de John și de Ștefan. Salut! Salut! Și să dăm drumul. Este casa aia mică, nu? Nu știu, cred. Da. E asta, o știu eu. Am mai jucat pe ea. Cheia. Nu-mi luat Cheia? cheia. Gata. Ați luat MF? Nu, Eu. să ieși și cheia. Iar obosita mea. Gata, am luat cheia. Eu am termometru. Așa că putem afla care e camera. Avem oglinda asta. Opa, hai, hai să folosim. Bravo. Hai, folosește tu, Alex. Folosesc eu. Hai, deci fii atent. Vrei să supraviețuim huntului? Da, nu. Bine, de atunci hai a doua aici. Stai așa, că trebuie să aduc și smușticul. Am să o lăs aici, fii atent. O să, fii atent, eu să arunc cu crucea, o să stau primul. Că doar pe Stai aici așa, poate veni. așteptați-mă și mine. Tu ține oglinda, stai acolo, cineva să iei și o cameră să-i facem și poze. Eu stau cu camera. Ok. Ia ce frumos e afară, are și piscină. Zi. Stai tu acolo până, că eu mă duc până în garaj să văd poate și păpuța. Scuzați-mă, păpușa Vudu. Nu e. E aparent, da, păi nu cred că e alta, doar... Da, ăla, Nu aici. ăla de jos, mă. Bă, dar trebuie să-l pui aici, mă, că atunci când vine să vedem de mai multe părți. O închis minele, nu? Nu i-am închis-o. Păi da, nu este tabla Ouija? Nu este, doar un item poate să fie, deci e și doar oglinda, deci nu are cum să fie două. Hai, dă-i! Sau eu primul Ce apăs, ce apăs, așa. Poți E în să click dreapta. E în bucătărie, Ok. O aștept. E în bucătărie. Pregătește-te că o să... Uite, vine. De pe garul cam? Uite-o, frate! Mamă, nu vreau să mă ia pe mine. De ce Cred nu l-a că l-a luat pe Andronic. Dar Ia măcar uite. am făcut poze de 2 stele. Bine că nu l-a luat. Dar măcar te-ai uitat în ce cameră era? Da, în Da, bucătărie. era în bucătărie, zicea că e. Da, și poza nu se vede. Nu știu, mi-e că am făcut poză. De Da, 2 stele. da, se vede gen brălat. Da, aici e. În bucătărie. E, frate, trebuie să-i pun cartea. Pune cartea și pune și ăsta verde. Trebuie să punem cameră, boss. Bă, hai să luăm cameră să punem. Hai amândoi să ieșim ca să nu ne vâneze. Bă, acum că știm în ce camera e, arunc termometru. Păi și cameră. Nu avem cameră. What? Bă, Mă uita Ștefane, să... aveai tu cameră? Păi am pus și eu camera oricum. De filmat mă refer. Bă, vină cu mine în casă, frate. Stai. MF Poate da, hai. Rider. Crucifix. L-ai omorât cu crucifixul? Nu l-am omorât, frate, că nu merge. Bă. Ha, mă, frate, vină, nu mai... M-am închis în casă. Serios? Acum vin. Da, mă, frate, dacă nu vii, n-am ce să-ți fac. Da, e un bebeluș mic. Într-o fustă. Bă, Da, lasă-mă vine să după el. deschid ușa. Vine în basement. Nu pot. E închisă ușa, efectiv, nu mai pot. Srip. Se urcă pe scările de la basement și vine acum. Cred că e dots projector. O văd. Oh my god, acum aleargă, e bebeluș mic. M-a omorât. De pe acum m-au lăsat. Nu te omor. Ba, te omor. Da, acum hai, joacă singur, că n-ai putut să vii cu mine în casă. Păi trebuia să mă aștepți. Cum să aștept, frate, dacă m-am dus să iau camera? Nu mai sta în dub așa. Da, hai, acum trebuie să supraviețuiești huntului. E doți projector? Nu mai Nu cum știu, să dar am văzut că o trecut pe aici. Pune, frate, camera. Păi, băi, dă-ți projectorul să vede cu albă, în primul rând. Pune camera și du-te din dubă și ai să te uiți. Și după vezi. Și închide luminile ca să vezi duba. Să Dar vezi unde din a dubă. pus Ștefan camera? Am pus-o la masă aici la intrare. Pe dreapta.
De ce ai pus? Îmi arunc ăsta cu chestii. A, vezi că vine. Mi-am dat seama. Mamă, uite-o. Papa e în bucătărie. Se plimbă doar prin bucătăria asta, îmi place. A, Și mă prin duc la ea. basement și prin bucătărie. No, deci frate, nu te ia, că s-a dus în bucătărie și în basement. Să plimbă gen și cântă. Cu aud, face pași. Acum se duce prin basement. O luat-o la dreapta? Uite. M-a luat. Bravo, bă. Am câștigat toți banii. Toți. Numai bebelușul ăsta putea să ne omoare așa. Na, asta e, bă. Mai dăm un meci dacă e tot așa. Bine că eu am pus 82, adică banii ca să-mi cumpăr înapoi ai Da chiar că 82 la fel. Păi da, Hunter. și acum cumpăr toate Da. alea înapoi. Adevărat și asta. Dă pe Willow Street House ăla. Termometru iau eu. Stai să mă mai uit. UV light avem. Nu știu. MUF. Crucifix cumpăr eu. Sare avem. Ai Stai că cumpăr. Ai cumpărat o sare. Ce să mai cumpăr? Hai că e destul. Iau un candle. Nu cred că avem nevoie. Nu avem nevoie. Oricum găsești în casă lumânări. A, da. Da, poți să găsești în casă. Am luat eu lighter, deci hai. Stai ready. Am dat. Ce casă ai băgat? Nu știu, unul mi-a zis, nu știu cum să bag. Iau eu Da, asta. termometrul. Nu mai aveam lanterne. Hai că ți-o dau pe a mea, uite. Ba, nu, bă, nu avem nicio lanternă. Înseamnă că trebuie să fie cineva la dubă. Nu stau în după. Iau asta de amprente. Păi atunci dacă vrei, uite, ia asta pe și stau eu în dubă. Și mă uit. Tot e o căsuță mică. Bine, uite, hai că iau camera, ok? Ia tu aia că vin și eu în spate cu UV. Adică voi luați așa, să închidă, faceți fantoma să închidă ușile, ca să vin eu să merg cu UV light-ul. Bă, dar o cameră nu la nimeni? Am luat eu o cameră. Uite, Ok, dă-i drumul la cameră. Cheia. O iau eu, gata. Știu casa. 9 grade direct aici, stai. Păi da, că e la ușile astea. Așa. Am ce scârție ușa aia. hai să ne uităm aici dacă e ceva obiect pe aici. Nu, cred că avem cerc din ăla sau voodoo. Căutați. Toate room. Vezi, în basement apar astea. În basement s-ar putea să apară cercul. Da, avem cerc. Bun, hai că aduc lighter-ul. Și crucifixul. Vin acum. Da, uite. Vin eu acum, da? Da, lanterne, presupun că sunt acolo. Gen, chestii. Cum se cheamă? Da, lumânări sunt. Lumânări așa. Bun, fii atent, eu o să las camera, aduc sarea și de-aia de făcut poze, o să facem poze. Da, până acum nu știm unde stă ea. În ce cameră. Hai bă, fraților, mergem? Că am adus Nu light. acum, nu acum, așteaptă. Trebuie să mă duc să iau niște chestii. Mai speria, mă. Cu V-light-ul tău. Aici noi, până acum cel mai frig a fost la intrare. Nu e. N-am găsit-o până acum. Hai că mă duc să... Bă! Așa, am crezut că m-a luat. Ma, hai, vină cu. Stai puțin să pun termometrul. Da, am luat ăla, lighter-ul. Da. Bun. Stai așa.
Bun, ai pus? Dar de ce te spui așa sare? Păi, dacă calcă, putem să facem poză și ne dă mai mulți bani și unele fantome, cum zic, își iau stand de la sare. Dar nu merge să le prind. Dar trebuie să fie aproape. Sunteți jos? Da, nu merge să prind, nu știu ce. Cu click dreapta, nu? Sau cu ce? Cu stânga a fost, da. Ia încearcă tu. Du-te la o parte. Cu F-ul, bă, trebuia cu F-ul. Ah. Fii atent, aici ultima, după o aprins tu ochii ca să fac eu poză, așteaptă. Dați fotos la o parte și vă băgați în fața mea ca să pot să fac poză. Apăs? Stai. Dar nu sta acolo, nu sta acolo, vină că Îi ne dau? atacă după aia. Dă-i acum. Uite-l cu aia. Hai, fugiți. Mamă. Îi dau cruce? Prea târziu, m-a luat. Ba nu. A, ba da. MF level 4. Am făcut o poză, 3 stele, da. Am călcat prin sare, deci e bine. Am făcut deja 2 obiective. Ce? Ce obiective? Fiind the evidence of the paranormal with an MF rider. Așa, da. Have a member of your Ia uite member. osul. Claxonează. uite. Claxonează ăla. Știu, avem nevoie de MF sau... Am eu MF. Eu cred că nu. Dar nu, închis. MF level 2. Păi da, că înseamnă că e aici. Dar eu nu o văd. Stai așa. Vezi că aduc ăsta... Mi-a căzut o chestie, mă. Mi-a căzut Spirit box. ciocanul în cap. Serios. Da, știu. MF level 3. Ieși, bă, din casă. Mă atacă. Uite-l! Uite-l! Bă, omule, te-ai dus fix în el. Nu pot să cred, bă, te-ai dus fix în el. MF level 5. Ok, avem evidență. Fident, eu o să ies. Deocamdată. Dar mai ești măcar în viață sau nu? Eu? Da. Păi ieși din casă. Gata, MF level 5. Am pus camera. Eu cred că e în garaj. Trebuie să pui camera în garaj. Fii atent, uite, ia tu asta. Hai că hai să mergem în garaj. Ține tu asta. Nu. Bă, nu. Ține tu că eu trebuie să iau chestiile lui Ionuț. Bă, nu se pune, că dacă mori, oricum Da. mori și îți pierzi itemele. Dacă mor, cum nu mai ai ce să faci? A murit aia. A, da? Nașpa. Hai să mergem să punem camera în gara. Dar asta Am tot văzut claxonează. Păi da, asta Aba zic, nu. mie mi-a căzut un ciocan în cap. Da, din cauza lui Enuț. Hai în garaj. Eu sunt după, bă. Mă uit pe camere. Cine are camera? Eu. Oh, bun. Dar n-ai cum să o pui aici în garaj. Am pus o carte să văd dacă scrie. Opa, Am fugit. m-am ascuns. Ne-au închis. Ne-au închis în casă. Uite-l! Mamă, pe Andronic l-a luat. Cum m-a luat dacă m-am ascuns aici, nu știu. What? Te-a luat. Bă, știu ce fac acum. Camera aveai? Da. Asta faci, fugi. Bă, ce faci, mă? De ce nu fugi? Că poate te atacă și pe tine. Mă atacă. Da, îi ziceam. De aici, știu unde e camera lui. E tot aici unde e spawnul lui Joe. Uite-l. Vine, bă. Dar nu sta acolo, trebuie să te ascunzi sau să-i faci tumbe pe lângă. Da, ce să mă mai ascund că eu de-abia l-am văzut. Ia uite-l ce urât e. Măcar am găsit câteva evidențe. Da, degeaba. Mhm.
Țin banii mei. Ma, 30. Cam atât a fost episodul de astăzi. Vă aștept la un alt episod. Ceau.